Am zis noi că e foarte important chiar de la începutul anului 2023 să avem ordine în gânduri și în suflet, dar e atât de important să fie curățenie și în case și la birou. Tocmai din acest motiv, în această dimineață o să discutăm cu fondatoarea unei companii de cleaning care este alături de noi, Alina Nedelcu. Bună dimineața și bine ai venit! Bună dimineața! Cât de importantă este în general curățenia în locuință, de exemplu, în casa în care trăim? Foarte importantă, fiindcă orice mamă are copii. Așa. Și în cazul în care nu faci o curățenie, este dezastru, da? În dependență, fiecare după viziunea sa. Cineva așa face curățenie săptămânal, cineva face lunar, însă oricum curățenia, ca și mâncarea, ca și o haină, este o necesitate. Bun, dar hai să ne amintim de vremurile copilăriei, când sâmbătă era zi de curățenie generală, da? Da. Totuși arată bine, e parcă totul pus la în ordine, e curat, dar nu e curat. Pentru că este o diferență foarte mare de curățenie atunci când o faci singură, acasă, sau mă rog, cu familia, și când vine o companie de cleaning, de exemplu. Da, fiindcă când facem noi singurele acasă, da, avem nevoie, hai că facem noi o curățenie, însă nu ajungem în locurile cele mai complicate, nu spălăm geamurile în fiecare zi, nu ajungem pe dulapuri în fiecare zi, nu curățim aceeași hotă sau rolă în fiecare zi. De ce este companie de curățenie? Așa. Când vine o echipă de la 4, 5, 6 persoane, toate ustensilele, aparate, soluții profesionale, și se apuc și fac curățenia tot, începând de la geamuri și finisând cu ușori la intrare. Unde, care este misiunea noastră? Când intră clientul în casă, spun, wow, dar asta este casa mea? E casa nouă. Da. Da. Care sunt cele mai murdare locuri din casă? Bucătăria. Bucătăria este zona cea mai complicată, fiindcă acolo este grăsime, băile, unde trebuie dezinfectare totală. Așa. Și geamuri. Geamurile care sunt la înălțime mai mare și sunt panoramice. Aha. Că nu orice gospodină poate să se urce pe geam, să spele geamul, și acestea sunt acele trei zone cele mai complicate și care iau cel mai mult timp. Bine că să speli geamul poate să nu fie el panoramic, dar oricum îți rămân urme, ba o dai în bară cu produsul, ba o dai în bară cu laveta, pentru că și acolo trebuie să fie și cu microfibră, trebuie să fie ceva specific. Corect. Cât de mult contează un produs calitativ? Ai un produs calitativ, faci lucru calitativ la fel și după timp, și lucrătorul, muncitorul, execută lucrarea cu plăcere. Așa. În cazul în care produsul nu este calitativ sau cârpa sau ceva, atunci îți ia mult timp, nu ai plăcere de la lucru dat. Și rezultatul, și rezultatul este nu care pe măsură. Deci foarte mult contează că produsele, echipamentele să fie profesionale, fiindcă și când te duci în casă la client și vede că te duci cu o ladă de soluții profesionale, unde clientul are dreptul să se uite ce scrie pe soluția dată, este cu ștampilă, nu este cu ștampilă, de unde provine. Elementarul poate denumirea soluției pe Google și înțelege, este din Moldova, este dintr-un magazin autohton sau este importată. Și calitatea la fel contează, fiindcă avem soluții chimice care sunt și eco, să spun așa, fiindcă avem copii sau oameni care au alergie, care mirosuri nu pot să suporte. În cazul ăsta folosim soluțiile eco sau... Și în cel mai des caz, acestea sunt cele mai scumpe, fiindcă avem un apartament cu grăsime, avem cu diferite murdării. Când pui o soluție chimică, mai repede este procesul. Când pui o soluție bio sau elementară, să folosești săpunul lichid, da, cel mai simplu care îl avem fiecare în casă, atunci o curățenie durează și 2-3 zile. De ce? Și se calculează mai scump. Am înțeles. Apropo, nu putem zice că cetățenii din Republica Moldova au prins la mulți bani în ultima perioadă, dar se atestă o creștere sporită a solicitării companiilor de cleaning. De ce se întâmplă lucrul ăsta? Fiindcă mulți au început a pune prioritate pe alte lucruri. Așa. Nu pe momentul de a sta în casă o zi întreagă și a face o curățenie, când acea doamnă care apelează la o companie de curățenie poate să petreacă ziua în folosul său, de la cei ce primește plăcere să plece la un salon, să citească o carte, să facă o plimbare, să
pleci la un spa și între timp echipa de curățenie face curățenia în casă. Și este concomitent bine și pentru casă și pentru doamna care e un soi de win-win. Da, toată lumea are de câștigat și calitatea. Da? Deci corect. Revenim. Niciodată nu cred că o să reușim noi acasă să ne aplecăm peste tot, să mai scoatem și bucățile alea de sub frigider, de sub mașina de spălat rufe, să spălăm pe acolo, să tocul ușii de regulă se uită așa ca prin minune. Apropo, vreau să-mi spui la ce trebuie să fie atenți oamenii înainte de a decide, da? Deci cum identificăm o companie de cleaning și ce drepturi avem noi? Cum alegem compania de curățenie? Prin recomandări. Așa. Prin recomandări, în primul rând. Acum suntem în 2023, da, avem rețele socializare, echipa trebuie să fie transparentă, adică să se posteze zilnic unde se face curățenie, cum lucrează echipa, cu ce produse. Azi am fost la un client, mâine la altul și pe mâine și tot așa. Și se vede real că compania lucrează. Așa. Adică nu postează poze de pe internet luate sau nu știu cum. Adică este ceva real. Băi, compania dată este și lucrează în fiecare zi, are de lucru și paralel site-ul foarte mult arată cum este compania dată și deja nu pot să spun că istoria companiei, de câți ani este pe piață, că poate să fie o companie... Poate să apară de o lună, dar să fie foarte bună. Să fie foarte bună. Foarte mult contează cum discută managerul cu dumneavoastră la telefon, ce vă promite. A doilea rând este contractul care vă-l oferă, fiindcă clientul are dreptul să ceară contractul față de la companie, ce include curățenie generală, cu ce lucrați și ce îmi promiteți voi și ce... clientul poate să ceară de la noi. Am înțeles. În cazul ăsta, noi suntem obligați să arătăm acest contract, să lămurim în ce constă curățenia. Înainte de a da prețul, noi cerem un video de la apartament sau locuința clientului. Pentru a face o analiză. Da, ca să putem da un preț în cazul în care obiectul, să zic așa cum îl numim noi, este mai mare, atunci facem o vizită ca să vedem la fața locului gradul de murdărie, volumul de lucru. Atunci, la fața locului, noi lămurim clientul la fel ce intră în curățenie și după ce se face curățenia, curățenia este verificată de șeful de echipă, care este paralel toată ziua cu echipa în procesul de lucru, apoi pleacă managerul sau administratorul companiei care la fel verifică curățenia și după aceasta se dă în primire către client. Da, Alina, poate să fie prezent proprietarul în ziua curățeniei să asiste? Da. Pentru că se întâmplă multe lucruri, cineva nu vrea să părăsească camera, care fie un safeu, are bani, are obiecte de preț, nu mai contează acum. Nu este o problemă, fiindcă când intră o echipă în casă, nu trebuie să facă haos din toată casa. Să ia pe porțiuni, așa. Să ia pe camere unde clientul are partea sa de casă liberă, unde compania nu intră încă. S-a finisat bucătăria, s-a închis ușa, gata, acolo poate să intre clientul să facă mâncare, să facă... O curățenie calitativă se face etapizat. Corect. Am înțeles. Cât timp durează de regulă o curățenie? O zi întreagă, de dimineață până seara. Poți fi și orele 4, dar poți fi și orele 20. Adică depinde de volumul de lucru. Da, bine că există curățenia asta de întreținere. Așa. Există curățenie generală, există curățenie de după reparație, înainte de bine, hai că înainte de sărbători faci una generală. După sărbători acolo este un dezastru în tare multe cazuri. Apelează, apropo, moldovenii și după sărbătorile apelează, de iarnă? Da? Apelează, însă că moldovenii sunt curați. Hai să zic așa, nimeni nu lasă dezordinea cea mare, mare, mare. Noi oricum strângem înainte să vină echipa de clinică, nu ne e rușine. Da, asta e... E adevărat. Asta este punctul cel foarte, fiindcă oricum clientul își strânge hainele, strânge lingeria. Compania noastră de obicei nu preferă ca să facă curățenie acolo unde este hainele personale a clientului, fiindcă este o igienă a casei și în cazul ăsta, dacă clientul insistă că noi să facem, este o doamnă specială care este îmbrăcată în formă specială, mănuși speciale pentru haine care doar ea se ocupă, adică nu se face haos, fiindcă oricum este... Păi nu iei mâinile de pe mop și treci pe haine sau pe lingerie intimă. Aceeași procedură este și la bucătărie, fiindcă acolo avem veselă, acolo avem... Paharele, tot, frigiderul și atunci la fel două doamne fac curățenie toată ziua doar în bucătărie. Ele nu fac în restul camerelor. Da, lumea caută servicii de cleaning doar pentru locuință sau și pentru birou, pentru grădină poate? Da,
fiindcă compania noastră nu se ocupă doar cu curățenia. Noi avem și mașini autoturn, acestea care ridică la înălțime, fiindcă când avem geamuri complicate, spălăm geamurile cu aceste mașini. Paralel, noi când facem curățenie la case particulare, la sol, avem și curățenia de ogradă, de trotuare, de poartă, de gardă, de acoperiș, așa, de fasadă, tot ce ține exterior. Și la fel, având necesitatea ca clienții întreabă, dar voi vă ocupați cu curățarea grădinii, cu tunderea ierbii, cu... Dar noi ne ocupăm cu tot! Tot facem. Așa. La fel, fiind o companie de familie, soțul fiind în acest domeniu, hai să facem. Hai să facem ca clientul când apelează la această companie să-i dăm tot setul de servicii ca să nu mai caute pe piață. Mie îmi place, apropo, că în Republica Moldova se dezvoltă acest domeniu pentru că sunt foarte multe companii de cleaning, dar e la discreția fiecăruia acum pentru ce optează. Da, sunt servicii foarte multe, aveți un bazin foarte mare de unde alege, trebuie să fiți doar atenți. Alina, mulțumim din toată inima că ai venit în această dimineață, mult spor în ceea ce faci și de curățenie în casă la tine îmi dau seama că este lună, este și fraza asta frumoasă, cu curat lună, să fie curat în suflet și în gânduri, să ai un an frumos și te mai așteptăm cu mare drag. Mulțumesc!